Salut și bun un nou episod de pe acest canal. Noi facem azi Brawl Stars. Când vedeți, am strâns să facem unboxing. Am strâns un big box, 5 Brawl boxuri și am 500 de acestea Star Points și pe shop este tot un big box, așa să-l cumpărăm. Și hai să începem să deschidem. Hai să deschidem aici întâi big box-urile. A treilea, a patrulea, nu-i nimic, nu chică nimic cu noroc, nu-i nimic. Și ultimul, n-a fost să fie cu noroc la noi. Cu zi deschidem aceste Brawl, Big Box, 2, 3, gadget pe Colt. Acum așa să-l testăm. Acum da să vedem la shop. Wow, este destul de bine, dar am crezut că să cadă un Brawl. 3. Posibil să îmi cadă, știi ce ceva? Nu. Dar ne-a dat doar 3 gemuri. Se puteam și mai mult. Dar hai să vedem ce gadget. Pe Colt destul de bine. Uite ce asta, mă. În schimb pe Colt, că am și pe dozarea de gadget-urile, am pe Roza, pe Shelly, El Primo, pe Bull, pe Bibi. Vreau mai bine era să cadă pe Brock, mi-e tare place Brock. Bo, pe Colt și stați, parcă vine. Da, și pe Carl. Unii Carlitos. Și pe Carl. Hai să luăm pe Colt, să vedem ce cu gadgetul ăsta. Da, și încă avem și 50 de acestea. Acum și facem 7300. Am deschis mega box-ul la 7000 și nu a căzut nimic, ca de obicei. Ne merge și de mega box-urile acestea. Hai să încercăm la un hai la Bounty. Bounty, haide, bă, nu mă bate. Să cu tine. Da, să luăm steluța repede și să un pic să mă șust. Ce face? Nu înțeleg. N-am înțeles nimic ce face. Noi să încercăm o dată cu abilitatea, dar stai să că n-am cum. Trebuie să împări cu echipieri. No. Dacă pierdem, merg pe fereastră. Este bun col la Bounty. Ce faci? Nu înțeleg. Mi încarcă acestea. Ia uitați, și mi l-am încărcat din ămul. Nu înțelegeam ce e cu aceasta. Da, stăm. Hai să câștigăm. Nu câștigăm. Hai că pierdem. Nu ne dă voi Brawl Stars acum să câștigăm. În acest moment unic. Desigur, vedeți că n-am înțeles cum mă joc prima dată cu acest gadget și cam vreau să-l testez și de ce și să pierd. Dar măcar am câștigat ceva, am crezut că nu ne va dea nimic.
Da, așa a fost acest meci. Hai să ne jucăm. La un dau. Să-l invităm pe Ana. Hai să vedem. Cam așa a fost gadgetul cu el. Colt, nu tare cine știe ce, dar hai să-l dăm pe Cosminit. Să jucăm la un dau. Bă, leonule. S-a luat, suntem la profilul. S-a luat leon de ori 10, s-a făcut el tare mocinei. Dar suntem în dau, Brawl. Vedem cum se descurcă Colt, că nu m-am jucat de mult. Și nu știu de ce. Acum nu ne trebuie gadgetul lui. What? Cum a ucis Bea? Bea. Ems. Din cauza lui Cosminic care are prea mare rang pe Leon. Vedem după pol. Repede, repede, repede. Am ucis Freeball. Să fie dacă este. No! De ce întotdeauna mor când filmez? Pe videoclip. Hai, lasă nimic. Să câștigăm este important. Nu e cinstit. Bă, bă, ți dau una că nu știi unde să ajungi. Dați-vă la o parte, bă, cum merg eu pe aici. Nu mă știu juca bine cu Colt, asta e sigur. 100. Am crezut că sunt cadă din acele Brawl sau câte am deschis un nou skin. Hai, cam poate la loc las că e bun. Asta nu este ce vreau să vă arăt. Vreau să arăt că am dat un prieten în contul lui ea. Și acum îți de ce are pe contul său de Brawler. Să arăt că este contul lui ea. Și uitați ce are. Are Spike, Leon. Are 30 de Brawler și are doar 9117. Are două legendare, stați vă arăt care. Spune Spike, skin și are gadget și Leon, dar nu e văzut încă gadget. Și șele de Power 10, dar n-are încă unul, deci astea. Uitați, hai să ne jucăm că n-are așa mult, eu am mai multe gadgeturi ca pe cont celălalt decât pe acesta. Dar hai să ne jucăm cu Spike, să vă arăt nu m-am jucat încă niciodată pe cu Spike pe acest canal. Mi-a dat băiat. Prieten. Și arăt cum se simte Spike. Este foarte OP, după părerea mea. Să știu să încarci. Am și arăt și gadgetul. I-am pe shop era gadgetul și am cumpărat în cauza că n-a să așteptă o veșnicie să-mi cadă gadget pe Spike. Păi ne jucăm și cu Leon. Să ne jucăm. Să vedem ce poate și Leon. Bă. Da. Bulitate mare m-a ucis. Asta nimic, că nu e contul meu, dar să face el. Dar tot trebuie să câștigăm. Hai să ne luăm pe Leon, să arăt. Ne jucăm la un Bounty.
Să vedem ce poate. Am și rupem pe toți GG-ii, cine se pun în cale. Go, go, go. Înainte, go. Vedem. Că și rupem. Așteptăm. Uitați cum și ne dă o abilitate așa să trec printre dâns și să mă duc la baza lor. Să le fac un... Uitați-o coș, cum îi spare. Vin din spate și eu omor pe toți. Ha, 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 ha. Eu sunt bulitate mare. Este. Vine. Vine Ion cu... Să mă bată. Ioane, bă, nu mă bate. Ia că vine, bă, acest băiat rău. Băiate, așezi acasă. Nu este pentru tine acest lucru. Noi trebuie să câștigăm. Ne-a căzut și dinamic cel mai levui. Dăm la bounty. Hai să-i dăm mobilitatea. Și mergem la dânș. Net problemă. Ha. Este drept că ne râdem noi, dar nu ne râdem chiar în acest hal. Că pierdem. Hai să-l jucăm pe El Primo. El Primo e hit. Ne dă un hit. Așa câștigăm. Așa trebuie să ținem. Da, bă. Împreună trebuie să jucăm. Aici nu este pe compro. Trebuie împreună să ne jucăm. Ia, mergem la muș la el. Deci nu s-a așteptat la așa ceva DJ-ul nostru de astăzi. Nu i-a ucis. Hai la spune nimic, câștigăm. 2, 1 și am câștigat. Ok. Cam atât. A fost ne juca cu Leon, a fost bine. Uite, avem și un big box. Acum și stați, deschid, fac de acestea tokenuri, 2 tokenuri și vă arăt ce o să-mi cadă. Până când, uitați-vă la urmă, că vom face chestii interesant, poate ne o cădea ceva. Până când fac aceste tokenuri și mă întorc. Eu că am făcut un big box și un brawler și uitați-vă, s-a schimbat acest fundalul albastru era, dacă vă uitați la început de video sau la jumate, era portocaliu. Ia uitați, am făcut 30 de, mai mult de 30 de, am făcut, acum și o să vă arăt. Și un lucru straniu s-a schimbat, dar acestea arată de când am are 2 secunde, 2 minute de are și arată o secundă și nu se schimbă. Și n-am destule, dar hai să deschidem ce avem. Hai să acestea collecting. Și acum brawlerii. Primul nu-i nimic. Ghinion. Doilea. Tot așa. A treilea. 5 gemuri. Impresionant. Poate să ne cadă ceva. Dar asta nu este sigur. 5 gemuri. Din nou. 10 gemuri este destul de bine. Și vedem. Nu ne cade. Să faci 3, da. 200, tot e bine. Acestea tot ne trebuie. Wow, s-a schimbat așa cum și shop-ul. Avem 27 de gemuri să ia ca să schimba, gata. Foarte rău că vrei mai... stați, acesta are 23 de ore. Acesta poate, nu știu dacă voi putea să fac acestea, îmi doresc foarte multe. Tokenuri acestea. Și cam atât pentru episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, hai să... Apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare. Paca, paca.